tare e asta! Întoarcem? Yeah? Ne-am înțeles foarte bine cu domnul. Ne-a explicat. Ne-a explicat. Nu știu cât suntem de împustietate. Uitați lanurile de orez și palmierii și nucile de cocos. Și totul este minunat și este puțin cloudy, așa că nu ne mai este atât de cald. Mi-am pus rochița aceasta frumoasă care am cumpărat-o cu 60 de rupi indonezieni pe gât, să nu mă ardă soarele, că mi-au ieșit deja bășicuțe. N-am avut prosop. Și vreau să zic că nu știu cât suntem de împustietate, dar era aici o doamnă, pentru că eu vreau să-mi cumpăr casă. Și aici vecina mea era în Sânigoi, nu știu de ce. Cred că este o tradiție la ei. Oare trebuie să ne dăm tricourile jos? Parking. Uite, avem și parking, doar că noi suntem, păi, neieșiți în lume, aș spune. Nici măcar nu știm cum să ne dăm seama unde este parcarea și unde nu este. Noi am parcat acolo, că toată lumea ne cere bani peste tot și am zis să parcăm și noi la vecini. Se pare că mai sunt și alții care au parcat. Ah, foarte frumos este. Chiar mai mult de atât nu am ce să cer, adică natură. Am făcut până aici din Ubud. O să las în descriere undeva într-un colțișor numele vilelor. În momentul în care fac turul o să pun adresa completă, să știți, în cazul în care vreți să veniți aici și vi se pare că locația la care noi am stat vi se potrivește și ajungeți destul de repede la punctele turistice pe care doriți să le vedeți, puteți accesa linkurile din descriere. Am luat cazările de pe Airbnb și pentru această cazare am plătit 350 de lire, două cupluri, două vile total separate. Oare sunt bine? Sunt bine sau? Nu cred că sunt bine. Nu sunt bine, acum sunt bine. Am plătit 350 de lire și este și piscină și breakfast-ul inclus. Foarte, foarte frumos. Dacă am fi știut cum stă treaba, noi am fi venit direct în... Haideți să ne și vedem. Nu sunt foarte frumușică, asta e ce pot să fac. Nu mă machez pe căldura asta, așa că dacă nu vă place, nu pot să fac mai mult.
am fi ales să venim în Ubud de la început. De ce? Pentru că prețurile sunt mult mai mici, extraordinar de mici. Mâncarea, pentru că o să fiți plecați mai toată ziua să vizitați anumite lucruri și v-aș recomanda să stați aici pentru că este mult mai ieftin. Restaurantele sunt mult mai ieftine. Am plătit în Nusa Dua pe un burger 185.000, în timp ce aici aseară am plătit pentru cină o persoană undeva la 60-65.000. Plus băuturile, care sunt și alea destul de scumpe. Bineînțeles, probabil vă doriți să aveți un suc natural, un smoothie, adică dacă nici aici, atunci unde? Și da, diferență de 2 ori și jumătate mai puțin. Așa că stați tuned! Am întâlnit aici un domn în mijlocul plantației de orez care ne-a cerut bani ca donație. Nu știu ce zice, e mulțumit sau nu e mulțumit cu ce i-am dat. I-am dat și 4.000 sau 5.000 de rupi indonezieni. Deci, asta numesc eu junglă adevărată. Au, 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 au! Deja mi s-a făcut rău. Este o priveliște de neuitat. Pentru mine asta înseamnă adevărata fața a Indoneziei și a insulei Bali. Asta te aștept să vezi când vii aici. Nimic altceva. Lanurile acestea de orez și oamenii care le muncesc. Hello! Sunt foarte drăguți oamenii. Gata, am ieșit la liman, că nu mai puteam.
A căzut? Nu, aici s-o zice ceva. S-a rupt? Sper că nu s-a rupt leagănul. În Anglia cred că ar pune 5 doar din 5 în 5 metri. Dar... Ce frumos. Do you want to walk down here, Mum? Or Yeah. what? They look panicked on the way back up. Like it. Do they? Well, we might be tired on the way back up. Well, we might be tired on the way back up. They look panicked on the way back up. Like it. Play me like a bass